Bună ziua, băieți, ce faceți? Sunteți pe canalul Oțelul Galați, chiar dacă oamenii mă cheamă Ștefan. Păi, familia mea a vrut să meargă în Olanda și uitați că sunt aici. Este frumos, liniște, nimic altceva. Sunt aici afară pentru că ceilalți dorm. Azi am fost undeva. Știu când vorbesc cu oamenii din Olanda. Vorbesc mai mult cu... Mâine o să mă duc la un stadion și dacă eu o să mă pun pe live să filmez. Bun, acum eu trebuie să... Stați puțin să văd ceva. Aici este frumos. Ia uitați. Acolo e baia. Ia uitați ce frumos e. Câteva zile nu voi mai fi la echipa mea, dar am ceva de arătat. Uitați. Fiți atenți la ce scut. Este un tatuaj frumos. Da. Azi, poi mâine o să mă duc în Amsterdam ca să mă duc la Ajax Amsterdam. Și poate și atunci pot să fac live, dar acum fac și eu puțin, nu atât de mult. Sper că vă place tatuajul meu. Scrieți în comentarii dacă vă place. Mai bine ieșim de aici. Bun. Aici avem un hemec, dar nu știu dacă pot să mă așez pe el, că eu nici nu știu cum. Bun. În Olanda este frumos, asta pot să spun. Spuneți ce vreți următorul live. Să fac un clip cu fotbal challenge sau să joc pe telefon. Scrieți în comentarii acolo. Cred că a ieșit mătușa mea sau mama mea să mănânci. Cu nimeni. Cu cine vorbești? Nu vorbesc cu nimeni, doar o să transmit asta pe YouTube. Fac live. Mami, ce prostii faci, mă? Ei. Pe telefonul tău. Ștefan. Da.